Bună, Leu, și mă bucur să te am aici alături de mine. Vreau ca de data aceasta să ating un picuț acest topic al lunii pline în Leu, luna lupului, cum este denumită în calendarul amerindienilor. Și voiam să spun că dacă luna afectează și creează fluxul și refluxul în natură, știm atunci că poate să ne afecteze și pe noi, oamenii, fiind alcătuiți din peste 60% apă. Pentru cei care lucrează cu ciclurile lunare, aceste citiri vor fi deosebit de importante, cu informații de reținut. Luna plină este un moment de manifestare, da? De culminare, de asemenea și de eliberare a energiilor de care nu mai avem nevoie. Iar acum noi culegem roadele lunii noi, atenție, din august 2023, mai exact pe 16 august a fost luna nouă în Leu în anul 2023. Este bine să rememorați acea perioadă și să vedeți ce intenții noi ați setat pentru voi, pentru că acum voi culegeți roadele pentru intențiile voastre din acea perioadă, ok? Și hai să vedem, ca întrebări ce eu mi le-am notat aici pe hârtie, 1 ar fi ce ai creat și manifestat de la luna nouă, ok? Și vedem ce carte primim. La a doua întrebare, unde ești acum în procesul tău de manifestare? Cum te simți acum? Sau unde ești? 3. Ce vine în conștiința ta? 4. Ce nu îți mai servește? 5. Cum poți să te eliberezi și să dai drumul acestor energii? 6. Ce alte resurse îți stau la dispoziție pe măsură ce te eliberezi și dai drumul acestor energii? Ok, hai să vedem pentru tine, pentru Leu, ce energie avem pentru luna plină în Leu, chiar pentru zodia Leu. Și avem aici ce ai creat și manifestat de la luna nouă. Regina de cupe. Unde ești acum? Regele de monede. E bine. Ce vine în conștiința ta? Pajul de spade. Ce nu îți mai servește? Regele de spade. Cum poți să te eliberezi și să dai drumul acestor energii? Asul de cupe, frumos. Ce alte resurse îți stau la dispoziție pe măsură ce te eliberezi și dai drumul acestor energii? Foarte frumos. Această carte, roata norocului. Văd că ești îngrijorat aici cu această carte nouă de spade. Tu îți faci anumite griji, ai ceva pentru care ești foarte entuziasmat cu pajul de bâte. Pajii reprezintă oportunități, reprezintă copii, reprezintă comunicare, începuturi, oportunități iarăși, da? Și acest paj este foarte entuziasmat de ceea ce are ca oportunitate în această perioadă. Dar te văd și foarte mult în mintea ta, foarte mult temător aici. Ok. Ce ai creat și manifestat de la luna nouă? Văd Regina de cupe. Regina de cupe poate vorbi despre o nouă dragoste. Regina de cupe este o femeie care este îndrăgostită. Acum poate fi îndrăgostită de ceea ce face sau de o anume persoană, ok? De ce Regina de cupe? În ceea ce ai manifestat tu, ce frumos am primit, împărăteasa, mai multe cărți, dar nu s-au întors, împărăteasa, și am văzut-o și chiar vreau să o citesc aici în etalarea ta. Împărăteasa vorbește despre creștere, despre abundență, este această energie feminină guvernată de Venus,
zeița banilor, a frumuseții, a dragostei. Foarte frumos pentru tine. Unde ești acum, văd regele de monede. Regele de monede poate reprezenta o afacere, reprezintă o energie masculină foarte abundentă, stabilă, care un personaj, dacă este vorba de o persoană, un personaj care poate să îți confere stabilitate sau poate să confere stabilitate, pentru că poți fi chiar tu, și securitate. Este foarte abundent, iarăși ceva despre abundență aici. De ce regele de monede în ceea ce privește spațiul în care ești tu acum? Asul de spade, o victorie pentru tine. Ai multă claritate de asemenea. Și văd iarăși aici 8 de spade, pe care l-am văzut și în spatele pachetului de cărți. Cred că te dezlegi la ochi cu ceva anume. Și aici ești tu acum. Ce vine în conștiința ta, pajul de spade. Pajul de spade reprezintă noi oportunități și pot fi oportunități pentru tine în comunicare, pentru că este energie de spade, de aer, energie mentală, mai ales în comunicare, da, în mental, o nouă oportunitate. Aduni informații în legătură cu ceva anume. De ce pajul de spade? De ce pajul de spade? În ceea ce vine în conștiința ta în această perioadă. Reprezintă o energie nouă. Și împăratul. Înveți, uite vezi, și văd și regina de cupe la baza pachetului. Poți să ai de a face cu o energie autoritară, în control, foarte puternică, o persoană foarte puternică, și tu să aduni informații despre această situație sau persoană. Un împărat, da? Ok, acum ce este important, am să te rog, chiar dacă dorești, bineînțeles, să notezi ce îți vine ție în minte în legătură cu aceste două cărți, despre care eu am să vorbesc puțin, dar pentru fiecare este diferit, ok? Pentru această carte avem întrebarea ce nu îți mai servește de acum înainte, pentru a te elibera de această energie în această lună plină, în această perioadă. Regele de spade și este clarificat de 3 de spade. Poate ai avut o nouă oportunitate cu acest personaj, care poate să reprezinte un semn de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate că chiar ai intrat într-un trio aici cu această persoană sau ceva ți-a rănit sufletul și cu toate astea, cred că ești vindecat acum, pentru că tu ai regina de cupe aici și poți să lași să te eliberezi de această energie. Nu îți mai servește. Iarăși răceala, să fii prea mental, prea în mintea ta și fără empatie, asta nu îți mai servește, cred. Și cum poți să te eliberezi și să dai drumul acestor energii de aici? Avem asul de cupe. De ce asul de cupe? E clar, deschizându-ți inima. De ce asul de cupe? Hai, mai spune-mi, te rog, ceva despre acest as de cupe. De ce asul de cupe? Să-ți deschizi inima, să-ți deschizi chakra inimii. 8 de spade, da? Pentru că tu ai avut-o închisă și să lași această energie în urmă.
a închiderii, energia aceasta a închiderii, a temerilor, a fricilor, a anxietății, pentru că această persoană foarte ușor se poate elibera. După cum vezi, e legat de mâini, dar în primul rând este legat la ochi, este legată la ochi și dacă ar putea deschide ochii, ar vedea că oricând se poate elibera cu ajutorul unei spade de aici, din spatele său. Doar că nu vede, ok? Deschizându-ți chakra inimii și lăsând această energie în trecutul tău. Și uite, văd și 8 de cupe aici. În această poziție avem întrebarea: ce alte resurse îți stau la dispoziție pe măsură ce te eliberezi și dai drumul acestor energii? Universul este de partea ta, vor apărea poate și anumite schimbări în direcția ta. De ce această carte, roata norocului? Cred că lași trădarea și acest final și acest personaj are 10 spade înfipte în spatele său, dar și e un corp mort, da? E ceva terminat, e un final. Nu neapărat, nu că tu ai fi în această situație, dar ceva te-a făcut să te simți trădat, adevărat, și acea situație nu o mai poți reînvia și asta e bine să o lași în trecut, pentru că ce vine în direcția ta, vine o perioadă de vindecare și chiar o nouă oportunitate care poate fi pe finanțe, pentru că asul de monede poate reprezenta finanțele, cariera, sănătatea, dar poate fi și pe un angajament serios în dragoste, chiar și așa, ceva care să se materializeze în dragoste. Ok, cam atât pentru astăzi. Mi-am propus să fie o citire scurtă și era să uit. Dacă ți-ai notat, dacă ești una din persoanele care își dorește să lucreze cu ciclurile lunare și ți-ai notat ce e bine să eliberezi și nu îți mai servește de acum înainte, informațiile pe care le-ai primit din aceste cărți, dacă ți le-ai notat pe o hârtiuță, e bine, cu o lumânare aprinsă, să dai foc acestei hârtii și să îți spui că eliberezi și dai drumul oricărei energii în exces care nu îți mai servește, prin voința divină și iubirea necondiționată, așa să fie. La sfârșit, spui: sunt eliberat, sunt gata. Sau te eliberezi, sunt gata. E așa ca un ritual de respectat de lună plină pentru a te elibera de energiile acelea care sunt în plus și care nu îți mai servesc, nu te mai ajută de acum înainte. Ok, să-mi spuneți, vă rog, în comentarii dacă sunt de folos aceste citiri, dacă să mai fac pe viitor astfel de citiri, cum vă ajută, cum vă simțiți pe parcursul acestor citiri. Și vă pup, vă îmbrățișez cu tot dragul și vă doresc tot binele și ne vedem curând. Pa, pa!